Carol Schmitt, unul dintre cei mai respectați primari ai Chișinăului, este o personalitate care a marcat istoria orașului nostru. Născut în 1846, Carol Schmitt a fost primar al Chișinăului între anii 1877 și 1903, o perioadă de mari schimbări. Sub conducerea sa, orașul a cunoscut o dezvoltare fără precedent. Au fost construite clădiri impunătoare, a fost introdus iluminatul electric, s-au tras primele linii de tramvai și s-au amenajat grădini publice. În aceste imagini puteți vedea primele tramvaiuri care au apărut în Chișinău. El a fost vizionar, un adevărat european al vremii sale, preocupat de bunăstarea cetățenilor, indiferent de etnie sau religie. Carol Schmitt a demisionat în 1903 în semn de protest față de pogromul evreiesc tolerat de autoritățile imperiale. În acel moment dificil, și-a deschis ușile casei sale pentru victime, oferindu-le adăpost. A fost un om de onoare care a pus demnitate și dreptatea mai presus de funcție. Chișinăul de astăzi păstrează amintirea acestui om în mai multe moduri. În sectorul Telecentru există o stradă care poartă numele Carol Schmitt, un omagiu adus memoriei sale. Aceasta ne amintește zilnic de valorile lui. Pe strada Mitropolit Varlam, la intersecția cu strada Eminescu, se află casa în care a locuit Carol Schmitt. Deși clădirea nu este încă muzeu, astăzi acolo funcționează o clinică stomatologică privată, iar pe perete este instalată o placă memorială cu numele său, în limbile română și germană. Vis-a-vis, în fața fostei filarmonici, se află bustul lui Carol Schmitt, inaugurat în 2014. Este un simbol al recunoștinței noastre pentru tot ce a făcut acest primar pentru Chișinău. În apropiere găsim și restaurantul Carol Schmitt, un loc elegant care îmbină gastronomia modernă cu un omagiu adus spiritului european promovat de fostul primar. Carol Schmitt nu este doar o figură istorică, el este un exemplu de cum un lider adevărat poate schimba un oraș. Păstrarea memoriei sale în spațiul public e dovadă că istoria trăiește printre noi și că faptele bune nu se uită.